Bine ai venit! Eu sunt Ștefan și sunt pasionat de finanțe personale și investiții. Ai strâns o sumă de bani și nu știi ce să faci cu ea? Hai să-ți dau câteva idei pe care eu le-am pus în practică. Poate vor funcționa și la tine. Înainte de toate, de ce am început eu să investesc? În timp ce navigam pe YouTube, într-o zi, am dat peste o serie de clipuri care vorbeau despre mișcarea FIRE, Financially Independent Retire Early, despre venitul pasiv și așa numitul side hustle. Conceptele astea au început să mă fascineze. Cum adică să generez venit fără să fac nimic? Sau să mă retrag mai devreme? Sau chiar să am mai multe surse de venit? După ce m-am documentat puțin, mi-am dat seama că venitul acesta pasiv nu este chiar pasiv. Trebuie să depui un efort la început, poate câțiva ani chiar, să fii consistent și la un moment dat poate deveni cu adevărat pasiv. Un efort pe care îl poți depune imediat este să apeși butoanele de like și subscribe. Mă ajută extrem de mult cu algoritmul YouTube. Revenind la efort, acesta poate veni în mai multe forme, financiar sau investiția unei sume de bani, în timp sau ore de muncă activă sau o combinație între cele două. Uite câteva exemple. Investiție poate să fie o garsonieră pe care o achiziționezi și o dai în chirie sau în regim hotelier. O altă investiție poate să fie o acțiune la o companie care plătește dividende și se apreciază în timp. Timpul poate fi folosit pentru un canal de YouTube sau un blog pe care îl monetizezi. Sau poți face marketing din afiliere, sau să vinzi un skill pe platforme ca Fiverr sau Upwork. Pot fi mai multe skill-uri, web design, traduceri, servicii social media și așa mai departe. Iar o combinație între timp și investiție poate fi să începi un business de la zero, ceva care te pasionează, sau să cumperi o franșiză și să o administrezi, sau să-ți deschizi un magazin online. Înainte de a încerca să pui în aplicare toate aceste idei, prima investiție pe care aș face-o este în educație și nu mă refer neapărat la facultate. Trăim niște vremuri foarte avantajoase în sensul că avem acces la o mulțime de informații, multe dintre ele gratis. Așadar, pasul numărul 1 este să citești, să vizionezi tutoriale, să accesezi cursuri online, investește timp, cel puțin, în dezvoltarea ta și descoperă ce te pasionează. Dacă nu ești pasionat de ceva, ai șanse mici sau chiar deloc să rămâi consistent și să parcurgi etapele necesare pentru a începe să generezi un venit. Prima investiție pe care am descoperit-o eu a fost în imobiliare. Cred că este cea mai populară în România. Pe celelalte, în schimb, le-am descoperit mai recent și sunt într-un continuu proces de învățare și dezvoltare. Lucrând atâția ani în diverse companii, am avut neplăcuta experiență să văd oameni pierzându-și jobul și acest aspect m-a speriat dintotdeauna. Din păcate, trebuie să vă obișnuiți cu ideea că nimeni nu este de neînlocuit. De la manager la angajatul entry level, orice poziție ai avea și oricât de capabil ești, poți fi disponibilizat, care e de fapt un cuvânt mai fancy pentru dat afară. Eu am decis să transform această frică într-o motivație care să mă ajute să-mi ating independența financiară, iar asta pentru mine înseamnă mai multe surse de venit care să-mi poată susține cheltuielile în eventualitatea pierderii jobului și, mai important, libertatea de a alege când, cât și unde să lucrez. Până acum am investit în educația mea, în imobiliare, în bursa din România, în bursa internațională și iată câteva idei de bază pe care le-am învățat. Orice investiție presupune riscuri. Acțiunile firmei pot pierde valoare sau firma poate falimenta. Piața imobiliară se poate prăbuși. Vezi ce s-a întâmplat în 2008-2009. Dividendele nu sunt garantate. O companie poate decide oricând eliminarea lor. Orice investiție trebuie studiată înainte. Nu investești în ceva ce este popular, dar nu-l înțelegi, cum ar fi cripto. Fă-ți temele, găsește riscurile și avantajele ca să poți lua o decizie bazată pe date și informații. Suma pe care o investești la început, într-un scenariu extrem de pesimist, trebuie să fii dispus să o pierzi. Oricine poate pierde bani, mai ales la început când nu are experiență. Nu mi-aș vinde casa în care locuiesc ca să fac rost de bani să-i bag în bursă, de exemplu. Încep cu sume mici și continuă să înveți. Ține cont de costuri, comisioane și taxe. Dacă alegi să investești printr-un fond de investiții managuit activ, cum sunt cele oferite de obicei de bănci sau de companiile de asigurări, vei plăti comisioane între 1 și 5% sau poate și mai mult. La polul opus, un ETF, care este un Exchange Traded Fund, are comisioanele mult mai mici, de obicei între 0,05% și 0,30%. Interesează-te de costurile investiției, îți pot afecta substanțial valoarea portofoliului la final. Uite și un exemplu. $200 investiți lunar cu un randament de 7% pe 30 de ani înseamnă
că la final vei avea $226.705, dar $200 pe lună cu un randament de 10%, tot pe 30 de ani, la final vei avea $394.785. Diferența aceasta de $168.000 poate fi reprezentată de acel comision de 3%. Ca să ajungi la independența financiară este nevoie de timp. Nu am găsit scheme de îmbogățire peste noapte. Trebuie să economisești și să investești constant, timp de 10, 20, 30 de ani. Obișnuiește-te cu ideea asta ca să nu setezi așteptări nerealiste. Cu cât începi mai devreme și investești mai mult timp, cu atât atingi independența financiară mai repede. Warren Buffett a zis că avuția sa a venit dintr-o combinație de a trăi în America, unde ai multe oportunități de investiții, niște material genetic norocos și dobânda compusă. În episodul următor vom discuta despre investițiile imobiliare, avantaje și dezavantajele lor, cum să investești cu puțini bani, cum să folosești creditele și multe altele. Informațiile prezentate aici nu au fost pregătite de un analist financiar sau de un consultant autorizat. Ele reprezintă experiența mea personală și nu constituie o recomandare sau un îndemn de a investi în vreun instrument financiar. Responsabilitatea de a se informa și decizia de a investi aparține fiecăruia dintre noi. Materialele prezentate au scop informativ și educativ. Dacă consideri acest video util, apasă butoanele de like și subscribe. Hai să ajutăm cât mai mulți oameni să-și atingă independența financiară.